No, să încercăm din nou. Nu, stai, bă! Asta e partea 6, cred. Oh, yeah. Ahora cada express Kiki Hunting. Spațiu de stocare insuficient. No, acum după ce mi-am șters din aplicații, trebuie să încerc din nou. Shelly, dă-ne nouă banii, facem noi buzz house, facem la Pitești, dar Shelly, dă-ne nouă banii, facem noi buzz house, facem la Pitești. Mă duc să mă rog să meargă Hecu. De Doamne să meargă Hecu, de Doamne să meargă Hecu. De Doamne să meargă Hecu, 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 de Doamne să meargă Hecu. Ni, că nu se mai încarcă. Ni. Vă întrebați ce la nas? Bă, ăsta e prost! Vrea să-mi stric toate ăștia. Nou. Gata. Facem mai băsos, facem rapide. Am întrebat ce am pățit la nas, nu m-a bătut cineva, am făcut așa. Și mi s-a venit în nasul până am mai trecut. Mă duc și mă rog. Țeapă, Doamne, Doamne, de Doamne să meargă Hecu, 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 de Doamne să meargă Hecu. Au, asta chiar a dus. No, Doamne, dă să meargă Hecu ăsta. În numele Tatălui, al Sfântului și al Sfântului Duh. Amin. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne, ajută să meargă Hecu. Că nebunesc aici. Ni. Ăsta n-are niciun stres. Se instalează până la dimineață. Fac partea 7-a, 8-a.